ce i s-a întâmplat? Nu știu, de asta mă duc. M-a sunat cealaltă asistentă care are grijă de ea. Încă nu știu ce s-a întâmplat. Atunci de ce mai ești angajat ca doctor? Dacă nu m-am dus la ea, fetelor, trebuie să plecați acasă. Uite, Pinga și Mia, fetelor. Ce este? Ce avem de făcut? După ce că ai dat și pe Melissa afară din echipă, nu prea mai am spirit echipălos. Acum avem o coechipiere mai bună. Dacă e bună, eu nu-i rețin numele. Hei, mă cheamă Silky. Mă ocupă de ele. Eu, singurică. Nu, dacă nu vrei să ajungi și tu la spital, haide! Nu o să ajung. Hei, Pinga! Da, le văd și eu. Nu asta. Atunci, uită pe Kennedy. Unde? Uite aici, medicii trec cu ea. Ce? Oare ce am pățit? Nu știu. Haideți, băieți, aduceți-o aici. Bine, Ștefan. Totul va fi bine? Cât timp nu-i se agravează boala, e bine. Bine. Bună, fetelor. Ce ai făcut? Din cauza ta ajung la spital. Vai de mine, tu ai fost capătul răutăților. Ne-ai aproape omorât cea mai bună prietenă. Gata, Mia, totul va fi bine. Sper. Oare ce s-a întâmplat? Milky? Se spune Silky. Nu contează, haide. Ce? Am vrut doar să vizitez sora. Ce? Sora? Da, Kennedy e sora mea. Serios? Nu poate fi adevărat. Știu. Cum se mai simte, doctore? E mai bine? Nu prea. Dar ce are? Este verișoara mea. Ce i s-a întâmplat? Încă nu știm. Se pare că are o gravă boală de la cap. S-ar putea să-și piardă mințile. Ce? Kennedy! Aoleu! Ce s-a întâmplat să vă adunați toți? Ce?